Deci în acest oțet e o emoție care se transmite. Cu pași mici, dar siguri, am dezvoltat o mică afacere artizanală care se ocupă de producerea oțetului de mere, obținut prin dublă fermentare printr-o biotehnologie. Deci am pornit proiectul cu un angajat în care am foarte mare încredere, împreună cu familia mea, pentru că și familia a contribuit mult la dezvoltare, inclusiv site și așa mai departe. În momentul actual avem o capacitate de producție de 4.000 litri săptămânal. Intenționăm să ne extindem încet și exportarea pe piața europeană a fost cea mai mare emoție, cred, din ultimii ani. Un sentiment de mândrie, pentru că exportăm într-o rețea foarte mare din România și ne apreciază. Am aplicat la OTA, la programul de sprijin pentru mici antreprenori și am primit finanțare nerambursabilă la programul EU for Moldova, comunități locale. A fost o experiență frumoasă, ODA a fost foarte receptivă. Am obținut o sumă de 190.000 de lei care deja i-am valorificat prin achiziționarea utilajelor, o linie de îmbuteliere. Le mulțumim foarte mult pentru că ne-au sprijinit atunci când aveam nevoie. Deci, dacă până acum procesul de îmbuteliere dura foarte mult, consuma foarte mult timp și foarte multe resurse, acum e mult mai ușor, mult mai eficient. Ziua de azi, chiar antreprenorii au nevoie de așa susținere și eu recomand și la alți antreprenori să aplice la ODA, pentru că, într-adevăr, este un sprijin foarte bun și foarte enorm pentru a ne dezvolta. În primul rând, un antreprenor trebuie să aibă curaj, încredere în ceea ce face. Asta e un criteriu foarte important. Acum lucrăm asupra altui produs. Suntem în stadiul de testare. Este un oțet aromatizat pe care îl vedeți aici și sperăm să ieșim pe piață în curând și cu acest produs.